Salut! Astăzi nu o să ne jucăm pe nimic, doar vreau să fac o promovare lui Alexandru Gabriel. Este coleg cu mine de clasă, are super jocuri, are Minecraft, Five Nights at Freddy's 3, Subway Surfers, Eyes, The Horror Game, Five Nights at Freddy 3, asta am zis-o. Da, și o să fac mai multe serii cu mai multe jocuri, deci vă rog frumos, dacă îl găsiți, stați. Am și de... Ok, deci dacă vreți să-i dați subscribe, nu! Deci vă rog frumos, dați-i subscribe pentru că are și el abia 4 abonați și vrea mai mulți și iar am ieșit, nu știu de ce tot fac asta. Vă mulțumesc dacă i-ați dat subscribe, vă rog frumos, insist să-i dați subscribe acestui băiat. Mi-a dat like mie și da, cam atât au fost cu această. Vă rog frumos, dați-i subscribe. Pa!